Așa, aveți rezervat aici? Am făcut destul spațiu, să fac cu multă lume. Are să vină și Lorin. Tu stai acolo în capul Messi. Să intrați când este loc și de ieșit pe aici. Aici e cu el. Deocamdată am venit numai eu. Și aici o să vă spune doamna Iulia povestea copiilor. Și am început așa și aveam noi un nume genial de trupul, numai că în momentul în care trebuia să-l spunem, l-am uitat. Eu trebuia să-l zic la microfon. A rămas cât e ceasul și a zis cineva, bă, e 8 și un sfert. Și aici tot așa, am ajuns invitați de un prieten de-al nostru. Au zis, bă, de ce nu venim să cântați și aici la club și asta? Și am ajuns să ne cunoaștem aici cu o grămadă de lume bună. Da, a fost super fain. Și uite, am mai cântat la zilele Bacăului, la festivalul Berii, chestii de asta în zona Moldovei. Unde am mai cântat? La întruniri de motoriști. Mi-am pus busuioc la poartă. Eu sunt foarte norocoasă. Când ursitoarele vin trimise de Dumnezeu să-ți aducă darul, probabil îți trimite și ajutoare, sunt sigură. Acesta e norocul. Și făcând facultatea la Cluj, acolo erau niște mici străduțe în care era o ceainărie frumoasă unde intram și mă fascina pentru că vedeam profesori, oameni culți care citeau ziarul și mirosea foarte bine a ceai. Iar eu, dacă rezonam atât de bine cu plantele medicinale, bineînțeles că nu aveam bani să beau mult ceai și mă răzgâiam mai mult pe acolo, stăteam și mă uitam și ziceam, Doamne, ce mi-ar place să am și eu o ceainerie de asta drăguță. Și o las pe Roxana să vă spună mai multe despre ceea ce se întâmplă aici în această seară. Bună seara! Noi suntem trupa 8 și un sfert. Vă mulțumim foarte mult pentru că ați venit și o să vedem dacă o să vă placă ce să cântăm. Trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of men. Oh, whatever that means. Eu am un spirit inovator și mereu prietenii mă întreabă ce mai dă în cap lui Iulia să mai facă, ce ghidușii. Toată lumea râdea de mine, inclusiv familia mea care îmi spunea că zice, ce să faci tu aici la ceai? Cine bea ceai? Dacă și-am ținut-o, desigur, vreo 2 ani nu intra nimeni. Mai venea câte cineva dar eu persistam și pe faptul că nu se fuma și atâta fum în țara asta. Puțin, nici n-am investit foarte mult în reclamă, dar ziceam, lasă, aveam răbdare, mă să vină ei, dar erau câțiva tineri. După vreo 3 ani, cu contabilitatea, toți spuneau că trebuie să fac ceva, că nu se mai poate, ne trage în jos. Și zic, bine, hai să o închidem. Și gata, m-am hotărât să o închid și, bineînțeles, a zvonit printre tineri, puțini clienți care erau și mă trezesc cu 2 tineri care tocmai au zis că vreau să închid ceainăria și mi-au spus așa, am auzit că vreți să închideți ceainăria, da. Da, dumneavoastră v-ați gândit că acolo este și inima noastră? Opa! Și când mi-au spus asta, în loc să o închid, am renovat-o. Și bineînțeles că contabilitatea a spus că nu sunt sănătoasă și o să aduc pierderi la firmă și eu am spus că bine, dar pentru 2 oameni nu trebuie să-i dezamăgești. Dacă sunt 2 în tot orașul ăsta care iubesc această ceainărie, pentru mine este suficient și 2 tineri. Și cred că nu m-am înșelat, am făcut foarte bine, am renovat și i-a adus din ce în ce mai mulți tineri care au îndrăgit locuri, chiar foarte mulți tineri și acum ei se simt ca acasă, chiar foarte mulți vin și îmi spun că le dau voie să facă majoratul, vin la mine pentru că nu le iau bani mulți, am lăsat tot foarte ieftin
ieftin, să poată să bea ceai oricine și se fac multe lucruri minunate și au toată libertatea și am vrut să se simtă acolo ca acasă. Și cred că am reușit. And it breaks my heart. And it breaks my heart. Breaks my heart. Breaks my heart. 'Cause it breaks my heart. Breaks my heart. Și atunci când vine să bea o cană de ceai și avem o călimară cu cerneală și un toc, vrea să lase un mesaj la cineva, el spune că are cutiuță scrie la un prieten, dar cum e rostul lor. Își cumpără o cutiuță poștală de la Natura Club sau o primește cadou dacă este client fidel și el anunță prietenii că are cutiuță la Natura. Când vin să bea un ceai, o să-i scrie o scrisoare că va fi foarte inspirat de spiritul plantelor și o să o lase. Dacă îi lasă scrisoare, trebuie să îi lase un semn că și ridică această bară mică sus. Asta înseamnă că ai scrisorică aici. După ce o citești, o pui înapoi. Vezi? Uite, aici cineva are scrisoare, Diana. Și e și romantic și drăguț. Cutiile sunt simple, sunt făcute din carton la o tipografie și uite așa una când citești o scrisoare scrisă de mână frumoasă și una când numai un mail rece care nu spune nimic. Hârtia aia imprimă și starea ta sufletească de atunci. Ați ascultat Comoara din pridvorul dimineții, un documentar realizat de Sorina Man.